a prins bine animația celor din SNES, pentru că ultimul clip e frate geamăn cu anteriorul. Știm că pentru videoclipul Super Bass-uri băieții s-au cheltuit numai pe sandwich-uri, dar asta ne învață o lecție bună. Nu contează cantitatea din portofel, ci calitatea. Bass-uri, eu știu, ritmul nostru de zi cu zi a societății noastre, a moldovenilor. Trăim viața asta în fugă, să reușim și acolo și acolo pentru a, nu știu, a agonisi ceva sau poate eu sunt un pic prea filozofic acum, nu știu. Știi ce e rock? Da? Ce e rock? Muzică frumoasă. Cu băieți frumoși, cu păr lung, așa? Da. Asta, super bass-uri, nu știu ce înseamnă. Nu știi ce înseamnă, dar tu știi ce înseamnă? Nu. Desenați-mi un super bass. Ce ești desenat? Un super bass. Păi dacă nu știi ce e super bass, cum l-ai desenat? Se pune imaginația la lucru, așa? Da. Impresia că sunt mai profund, iarăși mă repet cu profundul, dar sunt mai adânci, iarăși pornesc în faptul prin, măcar faptul prin faptul că fac cu atâta ironie viața ce care am avut în noi cândva bunurea, mare parte, dar o fac cu ironie și o fac frumos. Nu știu, vor să ne amintească de perioada aceea sovietică. Este o retrospectivă prin, nu știu, trecutul Moldovei, niște dialoguri aici tipice tineretului societății noastre. Casele acestea, toate uniforme, ca niște cutii, inscripții în limba rusă. Văd aici foarte multe simboluri. Este o simbolistică aici, nu? Da, da. Am alergat tot într-un suflet. Satele moldovenești erau pustii când mergeam în filmul indian. Și ceva mai nou am văzut Jackie Chan. În clipul ăsta îmi place mai tare. Chiar e mai precis, am impresia că asta a avut un buget un pic mai mare ca trenul. Știți că a fost făcut cu 0 lei buget. Bravo lor, știți că cei săraci sunt mai creativi. Știți ce înseamnă grafică? Da. Cum cât de bine se vede imaginea, cât de clar. Mm-hmm.
Tu ce crezi? Ce e grafică? Eu cred că tot ce e clar și ceea ce e mai spre real. Efectele sunt mai, efectele speciale sunt mai multe, mai interesante. Da, tot 10. Este o sucesie din partea lor că nu trebuie să ne întoarcem. Cu bine, bine că am ieșit, da? Bine că am ieșit și cred că nu trebuie să ne mai întoarcem în trecutul ceva. Gata, clipurile de comentat am terminat. Acum apuc de pictat. Mi-a venit muza. Poate fac și eu un clip până săptămâna viitoare. Dar voi nu uitați, venim la tine acasă, dacă ne suni la numerele afișate pe ecran. V-am pupat până săptămâna viitoare. Videoclip semnat SNES a cucerit, uite de anul, gândește-le că și scrie, timp ca pentru videoclipuri, sub, clun, cool, clipul, lălălă. 2, 3. Bună să vă fie inima, dragii mei. Vă întrebați pe une umblă teascul muzical săptămâna asta? Suntem în satul Cojușna, la o familie de artiști, pe fictor.